Taur, Fecioară, Capricorn, ce va urma în februarie? Așteaptă până la final să-ți auzi zodia. Ca să vă zic pe scurt, ori bani, ori iubire. Pe 17 februarie este lună nouă cu eclipsă în Vărsător. Îți schimbă brusc planurile, anturajul sau direcția. Pe 18 februarie, soarele intră în Pești și totul va deveni mai în ceață pentru tine, mai emoțional. Dar pe 26 februarie începe Mercur retrograd în Pești. Atenție la promisiuni, acte, bani trimiși spontan și mesaje înțelese greșit. Și acum, Taur, ai grijă la gelozie și grijă mare la cheltuieli. Fecioară, te lovește oboseala dacă ții totul în tine. Capricorn, nu te baza pe vorbe frumoase. Cere fapte. Scrie-mi în comentarii ce zodie ești cu data ta de naștere și voi încerca să-ți răspund la toate. Dar dacă te apasă ceva, poți să-mi dai un mesaj în privat și eu sunt aici să te îndrum ce e bine pentru tine.